Salutare, nume sunt Sev și astăzi jucăm Minecraft de pe numărul 2. Da, toți sunt aici, fiindcă nu trebuie să facă dimineață. Să începe episodul și s-a făcut. Hai să continuăm, să mergem. Nu știu. Nu știu aici, cred că vă face niște gaurele. Cred că mă duc pe nisipul ăsta la sfârșit să-mi ajungă. 6 bucăți ajunge. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 5, 6. 2, 3, 4, 5, 7. Da, ajung. Și punem o bucată. 2 bucăți de lemn. Așa. Și acum... Zombie de gol! Sper să-l omor. Nați. Mori, urât, pe mori. Yes! Mi-a dat armura, nu cred. Nu cred că mi-a dat armura. Deci nu pot. Credea. Nu-i chiar așa OP, dar merge. Să mă acolo bun. Și noroc am. Ce? Cool. Așa, boss. Așa. Se mai întâmplă. Așa, boss. Așa. Așa. Să spun gol. Să spun chiar serios. Arată foarte urât. Hai să luăm col. Da. Nu cred. Așa. Am tot cărbunele. Să punem și pe aici o torță. Nu? Cum să nu punem o torță? Așa. Ce level am? Să luăm tot cărbunele. Mă scuzați. Puțin acușit. Așa, am văzut niște că... Nu, n-am niciun chef să mor până acolo. Să morăm. What? What the fuck e acolo? Mă, cine e acolo? What the fuck? Mă, trebuie să mă duc neapărat acolo. Chiar, credeți-mă, chiar nu știu. N-am văzut aia. Dacă era, nu știu. Nu știu cum e în aer. Așa. Așa. Tot cărbune. Așa. Nu tot cărbunele. Să avem mână și să mă sumur găina și porcul ăla. Așa. Să-mi cu ce să trăiesc. Cică. Mi-a dat ceva carne. Nu știu cum să nimeri, că nicio porc nu mi-a dat carne decât la atâta. Și chinionă. De fapt, nu chiar în video, fiindcă am găsit mult cărbune. Chiar foarte bine. Așa. Bun, aproape facem un stack. E ok. Așa. Haide.
Trebuie să le iau câte fiindcă n-am cu ce să prăjesc. N-am chiar să iau lemn. Așa. Ok. Unde mă duc acum? Nu mă duc sus, că n-am niciun chef. Așa, ok. Scot ăla, hai să vedem. Uite, domnul, și nu avem nici în absent. Și encantat. Dai. Așa. Ia așa mărmurice, dar nu știu cum să nimeri să găsesc doi zombi neencantați în același timp. Hai să mâncăm niște căliți. Bine. 3. Așa. De fapt așa. Arată mai bine. Hai să vedem o crescut. O iță. Am uitat să-l pun. Așa. Ok. Deci vacile sunt încă acolo, asta e bine. Mă duc acum, fiindcă... Ce fain e să stai în motiv. Așa. Sper să se fi făcut geamurile alea. Bun. Se numește într-o... Serious, man. Așa. Știu mereu că aici e casa. Așa. Bine, nu... Așa. Să-ți facem o ușă. Așa. Ca să facem așa. Așa. Bine, hai să facem uite exact. Știi ce? Așa. Și aici îți punem geamuri. Da. Până atunci îți punem aici. Spațios, facem frumos, așa elegant. Așa, capătul ca să știm că sunt mereu cu dart. Trebuie să știm. Bun. Ne-am și lemnul ăsta galben cu care să avem nevoie. Așa. Destul de mărcică, zic eu. Merge. Și acum mergem la minat. Ne-am trăcut de piatră. What? Cum? Nu înțeleg. Deci mai cărbune găsesc. Faleu. Acum, după ce o să iau, o să-ți văd și eu cât cărbune am. Chiar sunt curios. Bun. Așa. Așa. Tot cărbunele. Deci tot. Da.
Așa, aici trebuie să te astupăm. Ce mai n-am văzut? Așa, unde mă bucăți de capul ăsta. Acum hai să mai facem niște unele. Am crafting. Așa. Bine, bine, e ok. Trebuie să mai fac un lucru. Deci geam, dead. Bun. Să arate frumos, nu știu. Wow, 64 și 34 de cărți buni. Fai, cât de mult am putut să strâng. Bine, hai să facem un cop de piatră. De fapt, două. Să fie treabă, nu? Că o să spinez până să face dimineața. Așa. Sap în două părți ca să nu ajung. Așa. Bine. Tot. Bine. Bine. Bun, hai să continuăm mineritul. Punem prima dată tot să vadă. Așa. Tot așa. Ok. Stai că am o lăpată. Da, uite. Le vă pune până acolo. Așa. Tot. Nu găsim nici un pic de aer. Bine, hai. Ok. Hai, măi, nu dau puțin, dau de niște iron. Am arăt. Așa. Ok. Așa. Măi, deci numai că îl găsesc. Ok. Să luăm școlul ăsta. Bine. Cam cât este. Fai. Aproape am 2 stacuri. Leu. Dar stai, n-am observat că am de fost 6. Tot. Așa. Nimic, nici măcar un chei.
Facem asta cu de cobblestone. Așa. Ok. Da. Mă duc după mai să puțin și vreau să văd dacă s-a făcut dimineața. Sper că da. Mai sparte. Mai scări fac. Așa. Așa. Spun puțin să-i termin târmicul. Așa. Bine, hai să mergem sus. Punem prima dată toți. Aici. Așa, vreau să spun. Așa, hai să mergem repede. Așa. Eu sper să se fi făcut în dimineață. Și să nu mai fie noapte. Dimineața să mi se pare. Aoleu. Asta foarte mult. Iar asta. Fugi. Murie. Mori. Așa. Este ok. Ok. Așa, Unbreaking 1, Protection 3, Protection 1, Protection 1. Mai să știi că este bunicică. Să știi că e foarte bunicică. Nu poți zic că e lat. Așa și parcă mai văd niște păpuci pe. Uite. Unbreaking 3. Pentru că nu tăia Unbreaking 3. Nu. Aștia sunt. Așa. Bun, hai să facem mai din chest. Sper să pot. Așa. Hai să pun. Nu trebuie să apă, așa e bine. What? Este o bucată de lemn. Nu știu. Spargi așa. Bun, hai să spunem ce nu avem nevoie. Așa. Nu, prima dată hai să spunem mâncare la prăjit. Ce avem? Le pot spune. Da, lume, și cam asta a fost cu acest episod. Nu uitați de like, share, comment, subscribe și pe data viitoare. Bye, bye!